Suntem într-un moment important pentru companie. Suntem în momentul în care lansăm public un material informativ pentru situații de urgență. Este un material în premieră, aș putea spune, pentru Azu Mureș, dar un material care poate că ar fi fost util încă de acum 20-30 de ani, pentru ca comunitatea din Mureș și din împrejurință să se obișnuiască cu ceea ce vede în fiecare zi ca platformă industrială în partea de vest a orașului. Este și rândul acest material, este și rândul unei colaborări foarte bune pe care o avem cu Inspectoratul pentru Situații de Urgență Mureș și cu Departamentul pentru Situații de Urgență, dincolo de ceea ce avem în mod normal ca și entități, o colaborare din punct de vedere legislativ. Dar avem și această colaborare diferită, să-i spunem. Ne amintesc 31 aprilie 2019, a fost anul în care am inaugurat punctul Isus Mult de pe platforma Azu Mureș, primul de acest gen între o entitate privată și o instituție publică, un punct de urgență care își arată pe deplin motivația la deschiderii. Și iată, vine astăzi al doilea proiect în care colaborăm împreună cu ISU și facem public acest material. În pungile și pe scaunele dumneavoastră există acest plic. Este un plic sigilat, un plic care urmează să fie primit de toți Târgu Mureșenii și toți locuitorii din Cristești și în Craiul de Mureș, inclusiv Nazna, începând cu data de 10 martie. Ne-am propus ca astăzi să prezentăm acest material și să vedem și care sunt punctele de vedere ale instituțiilor cu care colaborăm în acest demers. Pentru început, aș invita alături de mine pe Steliana Petraș, director Calitate, Sănătate, Mediu în Azu Mureș, pentru a ne prezenta câteva aspecte legate de activitatea noastră. S-a dorit un ajutor, o sursă de informație suplimentare pentru populația din Târgu Mureș și din împrejurim, privind siguranța, tot ce înseamnă siguranța din punctul nostru de vedere a unei companii care produce îngrășăminte chimice și care, sigur că vehiculează substanțe clasificate ca periculoase, cu măsuri de prevenire, de comportament în caz de accident cu astfel de substanțe. Materialul l-ați văzut, e succint. Mult mai multe informații se găsesc pe site-ul Azu Mureș și nu de acum, de ani de zile. Este un material acolo care descrie pe larg caracteristicile substanțelor și ce trebuie să facă populația și ce trebuie să știe populația din orașul nostru. Azu Mureșul, îl cunoașteți. Prioritatea noastră este siguranța, este licența noastră de funcționare. Noi suntem membri ai Asociației Europene a Producătorilor de Îngrășăminte, Fertilizers Europe, și în această calitate am implementat un program de management responsabil al produselor, care funcționează, este verificat de un organism exterior și îi aplicăm principiile. Aici o să vă prezentăm un scurt filmuleț cum vede asociația aceasta Fertilizers Europe problemele de safety, de siguranță în cadrul Zilei Fertilizanților a fost proiectat acest film. De cursul anilor ne-am străduit să ne îmbunătățim performanțele de mediu. Aici aveți o scurtă ilustrare a acestei mărimi. Se numește TRI sau Total Recordable Injury și arată numărul de accidente de muncă care include accidentele cu incapacitate de muncă, cele care necesită tratamente medicale și cele care duc la schimbarea locului de muncă. Vedeți tendința noastră de scădere în cursul anilor, chiar spectaculoasă,
Și comparația cu media înregistrată la nivel de Fertilizers Europe și de IFA, IFA înseamnă Asociația Internațională a Producătorilor de Îngrășăminte. Este o formulă de calcul al acestei mărimi și se raportează la numărul total de ore lucrate. Sigur că azi Mureșul are mult mai puține de ore lucrate decât Fertilizers Europe. Un alt grafic care ilustrează scăderea acestui indicator și comparație cu alte companii din Europa, tot membre ale Fertilizers Europe. Vedeți, azi Mureșul este pe anul 2020 la o valoare de 1,3. Astea sunt mărimi care se calculează în fiecare an în funcție de numărul de accidente și de orele lucrate pe platformă. Apoi am vrut să punem în prezentare câteva rezultate obținute în îmbunătățirea calității mediului înconjurător. Aici avem emisiile în aer a diferiți poluanți. În decursul anilor, vedeți că scăderea spectaculoasă este după modernizarea și implementarea noilor tehnologii din Azo Mureș, deci după 2015, când funcționăm conform noilor reglementări ale UE. Aici sunt emisiile în apă ale principalilor indicatori, de asemenea o scădere extraordinară, începând din 1990. Hai să nu ne comparăm cu 1990, dar pentru că ne-am construit stația de epurare biologică a apelor uzate, s-a văzut imediat scăderea indicatorilor, deci cantității de poluanțe evacuate în râul Mureș. Riscul de producere a unui accident major se calculează în funcție de doi factori importanti, și anume probabilitatea de producere a acestora și consecințele la care pot duce un astfel de accident. Consecințele, sigur că pot fi foarte grave la un posibil accident în Azo Mureș, dar probabilitatea de producere este extrem de mică. Noi am făcut scenarii de modelare a diverselor situații de posibil accident în Azo Mureș, făcut nu de noi, ci de o companie specializată din exterior, și această probabilitate variază între 2,40 la -4 și 2,44 la -7, sau pentru cei care nu sunt de specialitate, aici aveți probabilitățile de producere a unui accident major în Azo Mureș. Deci, probabilitatea există, dar este extrem de mică. Sigur că există metode de prevenire a acestor accidente, sunt așa numitele bariere interpuse între pericol și accident. Printre bariere, ele sunt mult mai multe de fapt, am enumerat aici proiectarea instalației, deci încă din faza de proiectare. Procedurile de operare, procedurile privind modificările de proces, permisele de lucru și competențele angajaților, care nu este pe ultimul loc. Angajații noștri sunt foarte bine pregătiți și dau dovadă de un înalt profesionalism. Sunt multe alte niveluri de protecție care nu figurează în acel desen. Instrumentația, alarme, sisteme automate, inspecțiile, procesul de mentenanță, probele, încercările periodice, comunicarea și sisteme speciale pentru situații de urgență. Managementul siguranței proceselor este o chestie foarte complexă. Acesta este un slide dificil, pe care nu o să-l citim, bineînțeles. Ține de platforma în sine, ține de procese, ține de angajați. La fiecare din aceste categorii sunt asigurate niște bariere de protecție, așa cum v-am spus în slide-ul anterior, între risc și accidentul în sine, pericolul de producerea acestor accidente. Revizuire. Materialul propriu-zis, acesta pe care o să-l primească lumea în poștă, a fost conceput în colaborare cu Departamentul pentru Situații de Urgență din ISU Mureș, cu Secretariatul de Risc de la nivelul județului Mureș, care este compus din ISU, APM și Garda de Mediu,
și oferă un ghid asupra modului de comportare a oamenilor, a populației, a cetățenilor în cazul unui accident major petrecut pe platforma Azomureș. Se subliniază evident în ghid că ca un astfel de accident să se întâmple ar trebui ca multe reguli și măsuri să nu fie respectate în ceea ce privește siguranța proceselor și a echipamentelor, aplicarea planului de urgență internă și a planului de urgență externă, pentru că există astfel de planuri și ele sunt testate periodic. Conform prevederilor directivei SVSO3, transpusă în legislația românească prin legea 59 din 2016, broșura va fi distribuită tuturor gospodăriilor din Târgu Mureș, Sânt Craiul de Mureș și Cristești. Câteva imagini din broșură referitoare la avertizarea pericolului, pentru că populația ar trebui să știe, dacă Doamne ferește aude un sunet, ce înseamnă, ce semnifică, ce să facă în caz de eventuala inhalare a unor gaze periculoase și informații suplimentare despre accidente. De asemenea, am arătat caracteristicile principale ale principalelor substanțe periculoase care pot fi emise în cazul producerii unui accident, respectiv amoniacul și dioxidul de azot. Materialul se va distribui în poștă în limba română. Există în limba maghiară și în limba engleză pe site-ul Azomureș, iar la cerere acesta se poate distribui și pe hârtie în aceste două limbi. Un scurt istoric asupra acestui SVSO 3, că am tot vorbit de el. De ce SVSO? Pentru că a fost inițiată această legislație în urma unui accident întâmplat în localitatea SVSO, cu emisie de substanță periculoasă și a fost un accident major. Și atunci a apărut necesitatea elaborării unei legislații specifice în domeniu și a apărut directiva europeană 82 pe 501, a fost numită SVSO 1. Între timp, aceasta a suferit îmbunătățiri, ca toate lucrurile, cu atât mai mult cu cât au mai avut loc accidente majore, nu neapărat, să nu vă imaginați cum, nu mă refer la cele cu îngrășăminte, dar și accidente cu îngrășăminte au avut loc în India, în Franța, în Olanda, chiar și în România. Directiva a fost revizuită și s-a născut alta care se numește SVSO 2. A fost transpusă în legislația românească printr-o hotărâre de guvern. În anul 2012 a apărut o nouă directivă, mai adaptată noilor realități din lume, din Europa. E SVSO 3 și a fost transpusă în legislația românească prin legea 59. Azomureș și încă două companii din oraș sunt clasificate ca obiective SVSO, deci lucrează cu substanțe periculoase care ar putea provoca un accident major. Directiva asta are un capitol important privind informarea publicului, pentru că persoanele care ar putea fi afectate de un accident major ar trebui să dispună de informații suficiente și necesare într-o astfel de situație. În acest sens, noi am pus pe site-ul Azomureș, și așa cum v-am spus, un material informativ de mulți ani, informații pentru public, e mult mai amplu decât acest ghid, dar acest ghid e mai ușor de parcurs și de citit, e mai prietenos. Dacă populația dorește, autoritățile naționale competente, respectiv ANPM, Garda Națională de Mediu, ISU, pot să pună la dispoziția publicului, cu rezerva de confidențialitate evident, informațiile primite pe baza legislației SVSO. Și apoi, aceste informații se transmit mai departe la nivel european al Comisiei Europene. Vă asigurăm încă o dată că siguranța este prioritatea noastră și vă mulțumim. Stelian, mulțumesc pentru aceste informații. L-aș invita alături de noi pe domnul Andrea să spună câteva cuvinte din partea ISU. Mulțumesc.
Domnule secretar de stat, doamna prefect, domnule primar, domnule director, stimați invitați, stimați reprezentanți a presei, mă bucur că am putut să fim parteneri în acest proiect. Cum spunea și domnul Ovidiu Maior, e un proiect unic și cred că e un proiect unic la nivel național, nu numai județean. Bineînțeles că obiectivele SDS au obligația ca să înștiințeze populația despre măsurile care trebuie implementate, să înștiințeze populația despre pericolele existente și împreună cu reprezentanții instituțiilor care fac parte din Secretariatul de Risc, să implementeze aceste măsuri. Faptul că ne dorim o societate rezilientă înseamnă niște oameni care sunt informați. Ăsta e scopul acestui ghid, dar totodată scopul acestui ghid, care e mic, nu sunt decât câteva pagini, e să stârnească interesul populației spre a se informa și spre a căuta informațiile pe site-urile instituțiilor reprezentative. Există planuri de urgență internă, planuri de urgență externă. A fost revizuit chiar recent planul de urgență externă și care, bineînțeles, că va fi verificat în acest an, împreună cu reprezentanții Comitetului Județean pentru Situații de Urgență. Parteneriatul nostru e unul mai vechi. Spunea domnul Ovidiu Maior că în 2018 am deschis acel punct de lucru în cadrul Azomureș. Am acceptat să fim parteneri pentru că am văzut în Azomureș o societate serioasă. Una care e preocupată ca să asigure cetățenilor din Târgu Mureș și județul Mureș siguranța, măsura în care se poate, întrucât nu există nicio întreprindere, nicio instituție care să nu aibă risc. Riscul era identificat mai degrabă prin cifre, una la nu știu câte milioane, dar se poate întâmpla oricând. Și noi suntem conștienți de asta. De aceea ne străduim cu toții să facem pregătire, să facem informare și, cum spuneam mai devreme, să avem o societate rezilientă. Felicitări, Azomureș! În primul rând, aș dori să zic că apreciem această inițiativă și, în general, toți pașii care se fac pentru siguranța cetățenilor și reducerea poluării în orașul nostru. Țin să subliniez totuși că îngrijorarea orășenilor este un lucru firesc. În calitate de primar, eu am cerut cetățenilor și mi-am propus ca Târgu Mureșul să aibă și să respire un aer mai curat. Și am propus ca prin proiectul de mobilitate urbană, de care îl avem să, în plan să reducem traficul auto, care este numărul 1 de factor poluant a aerului din oraș, iar din partea dumneavoastră, Azomureș, așteptăm ca prin acordul Green Deal aerul Uniunii Europene să reduceți la zero emisiunile nocive care încă există, chiar dacă s-a înregistrat o scădere spectaculoasă și felicităm compania pentru eforturile depuse, dar vrem să avem o continuare și în acest plan. Suntem conștienți că sunteți cei mai mari operatori economici în județ, evident, în orașul nostru și contribuiți la bugetul orașului, implicit la dezvoltarea orașului și, evident, trebuie să fim parteneri. Aș putea să zic că nu avem de ales, trebuie să fim parteneri. Încercăm să fim și din partea primăriei parteneri buni. Am colaborat și pentru închiderea iazului Batal, care este un proiect de succes realizat în colaborare primăria Târgu Mureș, Azomureș. Din fonduri europene s-a închis iazul Batal, va fi predat în curând și este un proiect închis. Dar siguranța populației rămâne și pentru noi prioritatea numărul 1 și asta nu putem pune în fața niciunui alt interes. Dar vă urez succes și eu cred că o să avem o colaborare bună împreună. Mulțumesc frumos că suntem SEIPA. Aș invita la microfon pe doamna prefect Mara Tovenel. Da, mulțumesc tare mult, domnule secretar de stat, domnule comandant, domnule primar, domnilor directori. Am venit cu mare drag și am răspuns aceste invitații din mai multe motive. Vreau să vă spun că prima întâlnire pe care am avut-o cu compania Azomureș, de când am preluat mandatul de prefect al județului Mureș, a fost o întâlnire foarte bună.
Și poate să confirme și domnul director și pot să confirme și reprezentanții companiei Azomureș că, așa cum le-am spus și i-am îndemnat atunci, așa o voi face și acum. Ce a fost, știm foarte bine și îmi doresc, în calitate de prefect al județului Mureș, ca, dincolo de parteneriate cu instituții care sunt firești, cred că următorul pas pe care compania Azomureș trebuie să-l facă este să facă un parteneriat serios cu mureșenii. Și, de fapt, această broșură, dincolo de cifre statistici și statistici, și mă bucur tare mult ca o paranteză că arată bine cifrele, pot fi îmbunătățite, așa cum domnul primar spunea, cred că este important ca principalul destinatar al activității dumneavoastră, din prisma eliminării riscului și a tot ceea ce presupune mureșanul și siguranța lui, să fie însuși Târgu Mureșanu sau Mureșanul general. Am încredere că veți trata cu maximă seriozitate aceste lucruri și o faceți categoric, avem și răbdare să le îmbunătățim. Și apropo, în timp ce discuta și avea intervenția domnul primar, mi-a venit o idee. Ce ar fi, o provocare de fapt, pentru compania Azomureș, ce ar fi dacă următoarea noastră întâlnire în acest context ar fi într-un spațiu verde pe care compania Azomureș ar putea să-l ofere Târgu Mureșenilor sau mureșenilor. Sunt obiective de viitor și așa cum n-am să intervin pe managementul dezastrelor pentru că avem aici de față cei mai buni specialiști în gestionarea managementului dezastrelor, dar haideți ca Azomureș să întoarcă ceva din ceea ce face și către Târgu Mureșeni din prisma faptului că mureșenii își doresc un aer mai curat sau zone de agrement pentru copii și pentru ei. Vă mulțumesc, vă felicit. Da, am urmărit broșura, este extrem de utilă, chiar dacă, exact cum spuneați, este o prezentare sumară, dar este un prim pas în acel parteneriat pe care eu îl consider esențial, cel cu Târgu Mureșenii. Doamne ajută, mulțumesc și mult succes și să venim doar la proiecte de viitor și de succes și mai puțin la intervenții care, cu siguranță le vom gestiona cu multă operativitate și să eliminăm riscurile de producere a unor evenimente nedorite. Mulțumesc! Dacă am multe din culisele redactării acestei broșuri, pentru că ea nu s-a născut anul acesta, în discuția pe care domnul director general a avut-o cu domnul Raed Arafat anul trecut, în ianuarie, chiar la început de an, din discuțiile celor doi a ieșit necesitatea unui document de genul acesta. Și în martie anul trecut broșura era gata. Însă a intervenit ceea ce știm cu toții. A fost primul val, a fost șocul acela pe care l-au resimțit toți cetățenii vis-a-vis de pandemie și de virusul acesta și am zis că să nu venim și noi cu încă un șoc suplimentar. Și atunci am zis că am mânat pentru la vară. La vară însă au fost alegerile locale, nu am vrut să devenim un subiect între candidați. Însă domnul Șoș știe că i-am prezentat materialul în întâlnirile pe care am avut prevergător de alegeri. Iar în octombrie, când am vrut din nou să o lansăm, a fost valul al doilea de pandemie, care ne-a blocat, ne-a ținut prin birou sau pe acasă, în funcție de locul în care am lucrat și n-am apucat să facem acest lucru. Dar iată că am reușit acum, nu mai puteam să o amânăm, pentru că este un document foarte important atât pentru noi ca și companie, ca politică de transparență pe care o avem față de comunitatea locală și pentru destinatarul acestui material. Și l-aș invita pe domnul doctor Raed Arafat să ne spună câteva cuvinte despre acest subiect. Bună ziua! În primul rând nu pot să spun decât felicitări, pentru că noi am avut discuția care a fost anul trecut în prisma abordării subiectului de pregătire, de reziliență din partea Departamentului pentru situații de urgență. Duminică va fi ziua protecției civile, deci mai potrivit decât acest moment să facem această acțiune și să lansăm broșură și ce urmează să lansăm inclusiv duminică, care va avea un impact național. Cred că momentul ales a fost cel mai bun moment, pentru că protecția civilă înseamnă că să fim pregătiți, în primul rând, și să avem comunități pregătite și reziliente. În momentul în care ai
un agent economic care intră sub incidență directivei Seveso, clar că sunt anumite acțiuni care trebuie să fie luate. Agentul are responsabilitatea să informeze populația și să o pregătească în cazul în care apare această situație de urgență, care este foarte rar să se întâmple, dar în cazul în care, dacă se întâmplă, lumea să fie pregătită. Această broșură vine în sprijinul populației exact în această idee, adică ce aveți de făcut dacă se întâmplă ce nu dorim să se întâmple și care, cum am zis, poate să fie ceva foarte rar, să nu se întâmple niciodată, dar asta nu este o justificare să nu fim pregătiți. Aici vine parteneriatul, de fapt, între agentul economic și comunitatea, primăria, autoritățile, Comitetul pentru Situații de Urgență, Inspectoratul pentru Situații de Urgență. Deci să dăm informații corecte, fără manipulare, fără nicio exagerare, omului de rând și să-l spunem, asta ai de făcut dacă apare această situație. Iar autoritățile, normal, fiecare știe foarte bine și trebuie să știe foarte bine ce au ei de făcut la rândul lor. Departamentul de câțiva ani de zile, prin fondurile europene, prin IGSU, a adus foarte multe fonduri pentru dotare, pentru pregătire, iar la nivelul Ministerului, și aici pot să spun că avem sprijinul total al domnului ministru Bode, există o intenție de a sprijini foarte mult activitatea situațiilor de urgență și dezvoltarea ei în ideea pregătirii comunităților și a siguranței cetățeanului. Așa că, la acest moment, asta consider că e un pas și un model pentru alte entități care au riscuri și trebuie să informeze populația din jur și trebuie să o pregătească foarte bine. Iar ISU trebuie să vină cu exerciții specifice care să pregătească populația. Exercițiul nu înseamnă că voi știți ceva și acum faceți un exercițiu. Asta ni se spune. Fiecare dată când vrem să facem un exercițiu, înseamnă că ei știu ceva dacă îl fac. Nu. Exercițiul îl facem sperând că niciodată să nu trebuiască să acționăm în realitate, dar îl facem ca să pregătim populația. Și eu consider că unele exerciții în aplicarea celor care sunt prevăzute în această broșură cândva trebuie organizate și trebuie făcute cu populația, explicându-i exact despre ce este vorba și cum să acționeze. Și atunci ar ieși chiar foarte bine implementarea ei. Mai sunt și alte demersuri de făcut. Unul din demersuri, tot rezultat din discuțiile care le-am avut și după ce s-a văzut că s-a întâmplat în Liban, deci partea de stocare a materialelor, dar aici nu mai zic mai mult, pentru că va fi o altă discuție la sfârșitul săptămânii, cum am zis, cu un impact național, tot cu sprijinul Azu Mureș. Încă o dată, ca să termin, e un model. Așteptăm toți care sunt sub directiva Seveso să facă ce s-a făcut aici. Felicitări, mulțumesc și faptul că avem aici și primarul localității, faptul că avem aici și prefectul localității, județului, înseamnă că există o comunicare și există o colaborare și cred că asta este cel mai important lucru. Mulțumesc încă o dată. Mulțumesc și eu, domnule doctor, și mulțumesc încă o dată pentru faptul că v-ați făcut timp și ați reușit să ajungeți la Târgu și în perioada asta foarte aglomerată pe care o aveți. În acest moment suntem în situația în care să răspundem întrebărilor noastre, reprezentanților mass media, atât noi sau eventual și invitații, nu știu dacă întrebările sunt adresate lor. Vă rog. Dacă aveți întrebări. Bună ziua, Dorina Mutis, sunt de la AgePres. Aș dori să vă întreb cum veți preîntâmpina dumneavoastră apariția unor cazuri de panică după ce oamenii vor primi aceste broșuri. Ne-am gândit ca această broșură să înceapă să fie distribuită din data de 10 martie. Până atunci, ne dorim să derulăm o
campanie de informare, să spunem. Primul pas este evenimentul de astăzi. Săptămâna viitoare vom avea prezență în mass media, în emisiuni TV, în emisiuni radio, în articole de presă. Încercăm să oferim informații vis-a-vis de acest material. De aceea nu am oferit materialul brut. Am pus și această scrisoare de înaintare, în care am explicat demersul nostru. Vom organiza evenimente live pe Facebook, așa cum suntem și acum live pe Facebook. Încercăm în zilele următoare să informăm populația vis-a-vis de demersul nostru. Probabil că vor exista situații în care oamenii vor fi nedumeriți, dar sunt elemente de contact, ne pot contacta dacă sunt întrebări. Nu va fi doar o săptămână de informare. Vom continua această campanie pe măsură ce, și ideea este, cred că, foarte bună, domnule doctor, să facem și un exercițiu, poate chiar împreună, vis-a-vis de măsurile din acest ghid. Să adaug un răspuns, dacă îmi permiteți. Ani de zile, exact această întrebare ne-a oprit de a face exerciții așa cum trebuie. Acum câțiva ani am hotărât, totuși, să nu mai luăm în considerare întrebarea că inducem panica dacă facem exerciții. S-au făcut exerciții foarte importante. Exercițiul Seism 2018 a fost unul dintre aceste exerciții care toată lumea zicea că ar panica populația dacă facem un exercițiu amplu despre seism. Multe din cele învățate în acest exercițiu, inclusiv modul de coordonare național, CNCCI-ul, care acum e centrul de comandă și coordonare pe COVID, l-am învățat în acest exercițiu și ne-am pregătit mai bine după el. Și uite impactul acum că am reușit să activăm niște mecanisme care atunci le-am testat 5 zile, acum le avem activate de un an deja. Așa că aceste acțiuni nu induc panică, ele informează. Dacă vin cu informații corecte și cu răspunsuri și omul de rând are dreptul să pună întrebări, aici trebuie să vină agentul economic, autoritățile să vină să explice omului de rând. Dar niciodată nu mai trebuie să punem în fața noastră că dacă spunem, înseamnă că inducem panică, așa că mai bine lăsăm oamenii ignoranți și când se întâmplă, Doamne ferește, ce nu dorim să se întâmple. Și poate, într-o șansă de 1 la milion, 1 la 100 de mii, nu știm, să se întâmple un incident, omul va fi nepregătit. De ce? Pentru că noi am zis că va fi panică dacă facem astfel de demersuri. Dar atunci o să vedem panică, pentru că e nepregătit și va fi panică adevărată. Și atunci aceste demersuri sunt foarte binevenite, nu pot să aibă decât un impact pozitiv asupra comunității și asupra oamenilor care trăiesc, bineînțeles, în jurul acestor, să zicem, platforme industriale și care beneficiază în același timp de ele, cum a zis și domnul primar, deci este o contribuție, orașul se dezvoltă și este un parteneriat care trebuie să existe. Deci, mulțumesc. Dar asta am vrut să... Nu vorbim de ea, vom vorbi duminica. Deci nu este o conferință sau dezbatere, este o acțiune asemănătoare, dar cu alt impact. O să vorbim despre ea duminica, dacă ei vor să spună mai mult, pot să spună. Dar a fost așa, un teasing mic, să zicem, că să știți că mai urmează ceva. Mulțumesc! Mai puțin până duminică. Cristina Mulvescu, sunt la Radio Târgu Mureș. În urmă, cu câțiva ani, împreună cu Clinica de Medicină a Muncii, ați demarat cu un proiect, o cercetare pe cetățeni din Târgu Mureș și comparativ cu cetățenii unui grup de persoane din Hachita, de undeva, nu mai țin minte, în ceea ce privește impactul asupra sănătății, a emisiile de la Azi Mureș, care erau în perioada aceea, nu știu, cred că au fost 10 ani. N-am primit un răspuns, dar nu am spus un rezultat. Sunt publice datele acestea, mi le puteți pune la dispoziție? Chiar zilele astea am aniversat 9 ani la Azi Mureș, deci dacă e de acum 10 ani, nu cunosc subiectul, recunosc, vis-a-vis de acea comparație între Târgu Mureș și alte județe. Știu, în schimb, că
Sunt realizate periodic studii și am făcut un studiu cu Institutul Național de Sănătate Publică vis-a-vis de sănătatea populației din Târgu Mureș, un studiu care a fost necesar pentru obținerea autorizației în 2016. Iar în acest moment studiul a fost revizuit și suntem într-o nouă etapă de revizuire a studiului, dar este făcut studiu pentru Târgu Mureș, nu neapărat comparativ cu alte comunități. Nu, doamna Petraș? Da. Dacă aveți mai multe informații vis-a-vis de... Acest studiu viza și impactul asupra sănătății pe termen lung. Da, cunosc și studiul vechi de care, la care faceți dumneavoastră referire. Nu eram foarte implicată în activitățile astea la vremea respectivă, dar ocupându-mă de demersurile pentru studiul din 2016, am dat și peste acesta și am citit cu ochii mei și negru pe alb că nu se poate trage o concluzie cum că poluarea din Târgu Mureș ar influența într-un mod mai drastic sănătatea populației din zonă comparativ cu cea din Harghita era, din Miercurea Ciuc. Exact. Iar acest ultim studiu pe care l-am făcut în 2016, de asemenea, nu poate să tragă concluzii clare și fără discuție că sănătatea populației de aici este afectată într-o mai mare măsură de funcționarea Zomureș. Sunt unii specialiști care spun că în Târgu Mureș ar fi mai multe persoane bolnave de astăzi. Ok, specialiștii nu știu pe ce se bazează, pentru că trebuie luate în considerare o grămadă de date statistice, o grămadă de date statistice în decursul a multor ani și asupra eșantioanelor reprezentative din populație și urmărită evoluția în decursul anilor. Deci specialiștii cei mai mari sunt cei care ne-au făcut nouă studiu în 2016, este Institutul Național de Sănătate Publică, București. Noi am arătat ce facem și care sunt demersurile pe care le întreprindem pentru a nu ajunge într-o situație de urgență. Poate domnul Handrea sau altceva mă poate ajuta cu un răspuns vis-a-vis de cât de pregătit este orașul și legat de chestiunea cu măștile de gaze. Aș putea adăuga aici faptul că în echipamentul individual de protecție în Azomureș este prevăzută masca de gaze, dar ea poate fi folosită de anumiți angajați, operatori care se află în instalație și în anumite momente ale activităților, când există o emisie de amoniac, în cel mai comun caz, o emisie absolut locală, undeva un perimetru de câțiva metri. În rest, nu este folosită masca de gază. Domnul Handrea, vă rog. În ceea ce privește pregătirea populației, n-aș putea să vă dau o estimă sau ceva de genul, să spunem că sunt pregătiți pe o scară de la 1 la 10, 7, 8, habar n-am. Dar, în schimb, avem mai multe soluții de a comunica cu populația și Azomure s-a preocupat și în acest sens. Sistemul de înștiințare alarmare pe care l-au implementat, cred că în 2017-2018, pe zona potențială a fi afectată, poate să transmită mesaje. De asemenea, RoAlert-ul e un alt sistem prin care noi putem să atenționăm, să avertizăm populația, să le transmitem mesajele necesare. Ce măsuri trebuie să-și ia suplimentar față de ceea ce se face acum în perioada asta. În schimb, a implica populația într-un exercițiu, nu poți să implici toată zona care e prevăzută în planul de urgență externă. E aproape imposibil. În schimb, pe timpul exercițiilor, dacă dumneavoastră știți, cred că în 2018 am desfășurat în care am blocat E60-ul, am făcut devieri ale traficului pe zona respectivă, am avut monitori în zona Promenada Mall, Primăria Sâncraiu de Mureș, Primăria Cristești, Primăriile Limitrofe. Deci am încercat să implicăm populația în măsura care am avut această posibilitate. Pentru că de multe ori și populația e oarecum reticentă când aude de exerciții. Știți bine că era în fiecare lună un exercițiu de înștiințare alarmare. Am avut chiar reclamați în sensul ăsta că deranjăm, că am devenit ca Niculăiță la stână sau chestii de genul ăsta, inclusiv din partea unor autorități
locale, să le spun, am fost reclamați că deranjăm. O să continuăm să desfășurăm exerciții cu implicarea mai mare sau mai mică a populației și ne dorim cu toții, clar, să avem o populație, cum spuneam chiar la început, o populație rezilientă, o populație pregătită. Dar, repet, răspunsul, n-am o estimare în sensul ăsta, cât de pregătită e. A, la Măști v-ați referit. Noi putem spune că cea mai potrivită măsură care poate fi luată e să intre într-o încăpere, să-și izoleze geamuri, uși, etc. sau pe față o cârpă umedă și face mai mult decât o mască pe care foarte mult dintre noi probabil nu știm utiliza, iar pe de altă parte filtrele alea expiră la un moment dat și poate că costurile nu s-ar justifica având în vedere numărul populației afectate, având în vedere și faptul că sunt aceste măsuri minimale care pot să fie luate. Bună ziua, colegii de ziarul Nebușare. Am urmărit acum 5-6 ani când ați făcut modernizarea și într-adevăr s-a văzut efectele modernizării tehnologice. Întrebarea mea este, pentru perioada următoare, aveți proiecte ca să modernizați în continuare tehnologia de fabricare, ca să reduceți, cum a spus și domnul primar, la minim sau la zero emisiile nocive? Da, este o provocare continuă, mai ales în contextul, și amintea chiar domnul Șoș de Green Deal, e o provocare uriașă pentru industria noastră, dar și pentru alte industrii din România, acest pact european, care până în 2050 își propune niște ținte foarte, foarte ambițioase. Suntem undeva, din punct de vedere al emisiilor de carbon, față de ținta de 2030, deja la minus 55%, mai repede decât ținta de 2030, dar suntem în prospecție în căutarea unor noi tehnologii care să ne permită să atingem țintele respective. Pentru că cel puțin credem noi că vom fi necesari ca produs, ca fertilizant pentru agricultură în deceniile care vor urma. Și din acest punct de vedere e o provocare pentru departamentul nostru de inginerie care colaborează cu companii importante din lumea asta ca să găsească exact soluțiile care să ne permită să ne continuăm activitățile într-o legislație de mediu care va fi tot mai restrictivă. Sunt indecisi pe termen scurt, mediu și lung chiar. Numai o completare la întrebarea anterioară. În lunile trecute au fost niște incidente minore care au panicat populația. Deci, în tehnologia respectivă, dacă aveți de gând ca să facem ceva investiție sau aveți proiecte? Sunt anumite momente care, din punct de vedere tehnic, ne pun în situația de a opri instalațiile în regim de urgență, cum preferăm să spunem noi. Și acele momente sunt gestionate foarte bine de colegii noștri. Dovadă faptul că nu s-a întâmplat nimic care să afecteze în afara platformei comunitatea sau chiar angajații noștri pe platformă. Suntem într-o comunicare continuă cu autoritățile și orice incident de genul acesta se anunță, indiferent de ora la care se întâmplă. Și poate cel mai interesant eveniment de care ați amintit a fost acea pană de curent din luna ianuarie, care nu a fost vina noastră că am rămas toată platforma fără curent, dar a fost un test în plus faptul că ne-am oprit toate instalațiile în condiții de siguranță și nu a existat niciun impact asupra mediului înconjurător sau care să pună populația în vreun pericol din punct de vedere tehnic. Am ales tot de anul trecut, de la începutul anului trecut, să fim mult mai transparenți în a comunica evenimente de acest gen. Pe lângă faptul că anunțăm autoritățile, publicăm imediat pe Facebook, pe contul nostru de Facebook, orice incident de genul acesta care ar putea să aibă vreun impact asupra populației, dar de regulă e vorba de un zgomot mai mare, pentru că
Instalațiile noastre lucrează la presiuni și temperaturi foarte ridicate și este normal ca atunci când se eliberează o anumită presiune printr-o conductă să existe poate un nivel de zgomot mai înalt. Dar situațiile sunt bine gestionate din punct de vedere tehnic. Dacă mai sunt întrebări? Pentru domnul Rae. Da. Legat de schimbarea modului de raportare a cazurilor de COVID, până acum nu se introduceau și focarele la numărătoare, la socotele indicelui, dar se schimbă și se vor introduce. Să ne spuneți, vă rog, cum ne va afecta aceasta, ce se va schimba după noua raportare? Asta prefer să răspund după. Suntem acum într-o conferință pe o temă și, vă rog, nu intrăm în alte teme, că după asta nu mai ieșim de aici. După asta vă răspund. Dar acum, dacă aveți întrebări pe această temă, vă rog. Mai sunt întrebări? Bun, mulțumesc foarte mult. Mă bazez pe sprijinul noastră, al colegilor mei din presă, să derulăm această campanie de informare în perioada următoare. Pentru orice întrebare, nelămurire, sugestie sau posibilitate de a informa mai mult, vă stăm la dispoziție. Vă mulțumesc foarte mult tuturor că ați acceptat invitația noastră din nou și vă doresc o zi deosebită în continuare. Mulțumesc!